Ce crezi că... Da, să fac. Stai acum, nu da cu limba. Câte mărici? Uite, Tibi, când m-a făcut tu. Îl văd. Așa că pe acolo e mai mole. Vai, bate-te norocul. Du-te, Tibi, că nu... Nu știu cum Nu acolo unde nu sunt perdele. Bună! Vezi că nu înghite, că e rece și mai bine o mestec așa încet. Apoi ia-o și pe aia acum, zău. Păi dar ia-o, mă, nu mă mai linge. Ala, stai lângă mami. Da. Mă scuzați. Ai gata. Nu. Ai gătat? Nu. Du-te, întreabă ta acum.